Domnule Stroie, avem în față un an cu multe provocări, cu provocări mai mult sau mai puțin noi. Cum credeți că va fi anul 2022 pentru Partidul Național Liberal? Anul 2022 practic debutează cu aceleași crize pe care le-am avut la finalul anului 2021. Și din păcate, estimarea mea personală este că vom avea un an foarte, foarte complicat. Pentru că, iată, avem o ofensivă a populismului, accentuată, bineînțeles, și de problemele sociale cu care ne confruntăm. Avem criza COVID, avem criza prețurilor din energie, iar pe fondul acestor crize, mesajul populist devine din ce în ce mai puternic. Din păcate, este împrumutat acest comportament de foarte multe partide din România. Eu sper ca îngrijorările mele să nu-și găsească un oarecare răspuns și la partidele de guvernământ. Ce vă pot asigura, la PSD și ce vă pot asigura este că Partidul Național Liberal nu va manifesta o asemenea atitudine. Vom încerca să combatem acest populism care se va accentua pe fondul problemelor sociale și vom manifesta un comportament responsabil la guvernare, bineînțeles, pe care ne dorim a fi concretizat în rezultate cât mai bune. Acum, estimarea din punct de vedere politic a evoluției PNL, eu cred că va fi una liniar bună, o evoluție normală, traversăm un an cu o responsabilitate foarte mare și ne dorim să dăm măsura încrederii cu care am fost investiți în acele guvernare.